Bună seara, vă Hristusescu că venit. Avem oaspită, ți lipsește Simperifani cu ea. Câțe că Ancu Arada a fost directoare la Biblioteca Județeană Constanța, Ancu Arada a fost dascală la Universitatea Constanța și nu avem atât mulți intelectuali armâni. Și care îți lucrează. Și care îți lucrează tare armâna mea. Avem mult upsări. De aceea prinde-se Hristusima Doamnei Pariza că tot lucrul țin a dreptului lumea armânească. Cum ne minduit tora seara? Ne minduit să zburăm cum crescuși tu lumea armânească flota? Masi simplu. Că te trăcuștine. Sunt o multe. Că te și v-am strămară să zbură spate. Și faptul că o gălicea. Să tahina să pedepsesc că nu vine. Hai să vorbim cu asta, cu părinții, cu potonii. Te-am uitat și cu gălicea. Să cheam de bana mea. Așa. Mi-amintai Hiuprota amintată tot taifa mea, o România. Și tu, de tata era de Sedia, mama era de Căndruva, ei vinără cam în 1938, vinără a noastră în România și mi-amintai în stalinism. Așa că eu prima generație care mi-amintai pe stalinism și prima amintată pe România. Hai să zicem numai părinților. Tata era de-al Doga Sotir. Era Doga Sotir, îl zățeau pe armâneaște Hușu. Nu știu câți, nu întrebai valoare, că ți-l zăgdea Hușu. Și asta e Selia din Zeană, că era fărșiroț. Era de Selia, Selia din Zeană. Din Zeană, acolo era fărșiroț. Vine, nu face școala acolo, era cu oile, vine în România. În 38, papul era mult durut de oi, mai mult vrea oile decât oamenii. Și tate îl luară război de-apă aia. Îl luară tu război, al doilea război mondial, așa, și îl luară prizonier. Și vine, nu știau dacă mai mânează sau nu, și când vine direct cu Ana Paucăr din lagăr, el șniga unde coară singurii comuniști care vină. Mama era de-al Gheorghe Lambrinte sau de Lambrani, de Căndruva. Vine cu școală românească, era mult cultă, era vițată. Feații, școala, știu că o feație cu Hrist, zățea un dascal, un zdruma, nu știu ca e zdru Sibă, cel că era o Americă, Sibă, nu cred, că era cam, cred că era vorba cam a uș, că era, nu era. Așa, și... Dascal din Căndruva. Ați-l va la fel. Da, iar zdru, cu zdru, tot zățea că feații, zdrușcă, zdru, totul îi zățea al papul că l-am sus să facă școală, că în viață mult e bună și nu vrea să aibă față școală să plecă. Așa că... Vrea să o lasă mai multă scurie? Nu, dar vine, știa, să știi că era foarte... Feață de școală bună românească acolo. Făcea școală serioasă, știa, recita numai lui Ștefan cel Mare, cântițe, știa multe pe limba română, mama. Era și înclinată spre studiu. Și așa, deci comentarea e clară. Nu zic mai multe. Te-am uitat și cu Cădicea. Nu mai nescăte lucruri, cam ahândoasii, care, cum să zic, care a rămas în memoria mea afectivă, așa. Știu că prota poeziei, ca în învițară, ca țin minte că o învițai pe armâneaște, așa, era unul mina, dudu mina, treia lani, cacialani, nu știu mă să aveți învițară. Ați amit cu misurarea? Nicu, să aveți misurarea? Da, știu că făceam pățează. Ați misurare. Și țin minte. Deci de-apoi țin minte, mi-a rămas tu minte că și frații al mei, ca mai nis, că vine, tot o este învița familie. Tine ai mamarea? Mama. Și prota amintată, tot taifa mea, și prota amintată cu România.
Iar tu 38 când viniră, tu ții hoară viniră cadrilater. Cum? Cadrilater, eu și zură. A meni cadrilater când vineră... Și zură psân, dar eu și zură. Puțin, că vineră 38, știu că parcă zățeau babuc. Babuc. Stătură puțin și când vineră nu putur zină, nu vineră de prota, erau alții de era un naș al Lambrii, prot cu Surin, care era aștirat, o aranjat bine, era intelectual, neasă în cadrilater. Și când vineră avea ținții 3 ficiori, dau feate și una feată a rămas în Grecia, că era mărtată și nu vreo răzină. Și când vineră tu cadrilater, îi înțățeau că Sfeații Rătișmanii, că aici a noștri care erau aștirați dinainte și i-a așteptat cadrilater, i-a chiară ca pe, cum să zic, ca pe gift, așa, i-a băgat o grajduri, aveau case elegante, aveau tot, vine la Cusurinu, aici Lambru, Hinu l-a ajută și vine, când vine, îl băgară tu graj doar, mă înțețea că stătea tu graj, de-apoi atunci niște bordei, nu avea nică geame să vadă. Deci, știu cartea asta mea, vă vedeți, ți-l ei ea chiară. Toți aici care erau din 1914, imediat se mutară mulți armâni tu cadrilater. Și ocupa multe funcții, făceau politică, dar acești se vineră cam atusori și vineau de apoi, nu le așteptau ei. Cum fură părințele atei, nu fură coloniști, că tu chiroloațel numai ta, după 33 psănii fumeli vineră ca coloniști, vineră individual. Deci nu feațără, de cadrilater nu stătură, nu știu prea mult. Și cum a pofusiră, ei când o sansură afentul, tuțian? Să însură ravații, Dobrogea. Erau tineri, erau... Ți-vă zis că faptul că fătul polim nu era însurat. Nu era însurat. Că sură, că sură era... Numai el și lângă unul a rămân de coară. I-a dus gata fapți comuniști și era un scandal o coară că nu vrea să-l dea adevăr că vine comunist armângii noștri erau legionari. Coara era plină cu Gogu Puiu, cu Alantul, cu Gugușa, toată coara era arestată, stăteau toți vârtăsiți cu coară, și ei vine rămărații comuniști, nu știa istivai. Și i-a dus fapți de acolo, la faun cărcoistă. Și nu știa toate ce-ți facă, Pablu nu vrea să-l vadă, că vine comunistul. În loc să... Muma zicea Ghini că vine, știi că la vine comunistul. El nu era ținut chiar de comunist, ce să știa, tata nu știa nici să scrie. Și țin minte că vineau noaptea, să o cheamă la ședinții, că cum l-o luară, băgară mâna pe el și vreau să cultive, să facă școală, să-l pregătească în coară, să-l facă mare om de partid. Și poate să tihea lui făcut la școală. Parcă vrea la oi. Și să surât, de-apoi nu mai vrea să-l împarță, nu vrea să-l vadă, că nu lăzea nici la oi. Și să sculă și fuziră noaptea din casă, luară țiputuri. Și fuzi cu mama și cu tare, că nu mai s-a checăseau de văriere. Și vineau noaptea, țin minte că era mică, și veneau cu dubii de aceale, cum aveau atunci în Pichirolul, aveau niște dubii speciale comuniști care alăgau o coară. Și vineau să ia la ședință, stăteam ca marginea de faci. Tata, tu să scundea, că tu graș, că tu copa de panică. Să nu-ți ducă la ședință, nu? Să scapă de gaile. Era noaptea, vineră noaptea pe la zații, nu spre noaptea iara. Și vineră după el, așa. Și s-a scuse și mama avea faptă că mi-a și
de finetă albă și noi căciula și ție albă. Și ne feață și la naulă. Castafia și castafia. Ieșe noaptea din casă slățăcaților. Ieșe curte toată albă. Spărea castafia și... S-a spărat Gloria. Ți-ai prelea-o, că nu gata o vrut să fi noaptea prin. O să se facă. Și a scăpat, un lucru bun. Slăctărsire. Nu mai aveam mulți. Mă rog, am multe de sociale. Dar ați văzut când să-și vine porota oara română. Nu română. Că aveam 4 ani și cântam la mușata mână cu poala de lână. Așa. Nu poți zăcămenti să văd cânticul. Lua cățai de la Moabeț. Așa, ne cheamază, ne cheamăni și acum piscă la mușata mână. Atunci am deci porota oară armănătă bana mea. Așa, nu știu, analizat și alanți. Apoi să zici, data ta, mama ta era de la Lambru. Da, Lambru, da. Și mama ei, de Țisorii? Maia mea o era de-al Vilenză. Vilența era mult obzăt, era celnic, avea cânta, era mult obzăt și Maia erau mai multe surori și Vilenză, nu știu dacă știi că ea este un Vilenză, doar Constanța, sunt amici. Și papul erau de alte hori diferite. Erau mai multe surori și o sosi de Maia, era mămușată, Maia era finuță, așa, avea și ochi albaștri și se ocupa și de... era și un fel de frace coară, să știi. Aduna buricul, descântat de ochi, aduna cu mesea, cu oala, ți aminte că făcea tratamente de este. Și am niște povești foarte frumoase cu Maia, că zicea că o susțină și nu-l fiți floarea pe papă. Papă era în Calaiu, așa, ca brunet, și la nuntă, când vine de uloare cu cale și nățeau pe calea, atunci n-a avut curajul să întreabă caia asta, grambolo aveau. Și înțețea că o să oprire sub un pom și întrebă caia asta zinărele. Și eu arătă una, ia țel să ia asta de pe cap. Și care a început spălând de bărată. Ți era sumul la ea. Dar nu se crește. Cred că, cum să zic, fu pentru ea o lovitură așa de mare, dar știți cum erau noastre, nu mai smărtau de apoi, feațe fumeaghe, așa, cum să zic, îmi povestea și tetele înțățeau poveștile, este toate confuz și experiențe. Cred că aici se întâmplă cu foarte multe generații, se întâmplă atunci la noastră. Așa, deci că învățai cântul armâneaște de la Moabeț. Al nostru făcea tucoară multe. Erau Moabețele una, că era numă, că era sărbătoare, că erau Iisuseri, că erau botezuri, le făceau acasă toate. Și atunci, când armânii își cântau singuri, își jucau. Așa îi ved pe toți cum juca. Și cântau și jucau, nu aveau orchestră. Știu că eram, mi-a rămas așa în minte toate moabețele ațeale, numai doar aparcamentoare, așa că nu mai puteam să le făceam. De când apărut echipamentele, radiourile și este, și-au și joacă după muzică toara, nu-și mai cânt. Așa, tu Grecia văd că fac minga. Știi că mi-a răseaște lucrul aici? Că joacă tupade și cântă. Știi? Vreau să întreb, adrași sculia Cogălnicianu. Cum? Sculia, o adrași Cogălnicianu.
Stai că vă zic și sporitor. Așa, deci, voi să zic că am zis că de apoi nu mai mi opream. Cântam, cred că aveam ceva voce și îmi plăcea cântecul. Că știu că mi-i băga pe scanta de la toate morbețele, scanta la mușat armană, Dado la Dado și multe. Le învățai toate, cântam mult când eram tiner. Până ajungi la școală și mi-i băga scând, de apoi mi-i băga și pe scenă, cântai și pe lupă și pe vale, numai zgomot de tractoare și bătițe și... Adică le luai pe românești. La școală, până la 5 ani, nu știu să zburăi română. Nu știu când învățai limba română, sincer să zic. Știu să învățam limba română, că eram tupoara noastră cu Gălnicianu, cred că doamna Anu, că e din Constanța, nu am văr de Cogălnicianu. Așa, eu cunosc. Eram toate casele, tot Mângălălul, la 5 case de al mai s-a aflat câte una de mucani, și erau ardeleni în general. Știu de parte și de alaltă eram, când intrai din Constanța spre Cogălnicianu, erau aici militari, era armată, mucanii erau toți cu cartierul acela adunați, tătarde. De la biserică, de biserica nemțească, de la biserică, de centru, până după Arțela de Coară, erau așa mâini. Nu aveam de să vezi că mă jucam cilimeane toți cu surini, de un poate era soră de al tata, de altă frate, eram toți ca o familie era, cum să zic, nici nu știam eu mâncăm, nici nu știam, cum am făcea teta pită, la Gheorgheatu curtea, tot răzea toți cu capită la ea, m-a făcea la împării, răzeam mocoții, a crescut așa, zburam toți armâneaște. Și veținii, când aveam vărimuca, și acea zbura armâneaște, că nu ducea, topa zățeam noi, topa zățea și el. Cilica s-a jucat, dă-mi leu, dă-mi, tot zbura armâneaște. Așa că, când ești la grădiniță, protaoară... Pune tare, Cilica ți era, care ți-va oasei? Cum era? Cilica, cum se juca? Cilica... Salcarea oasei? Era jocul de bază la ficior. Așa. Făceam o groapă, băgeam un lemn, școala lemn puteau. Și cai nu zic, eu ajungeam, cai dădea lemnul mai departe, câștiga. Așa, n-a jucat cu Cilica, n-a jucat cu topa, n-a jucat cu praf, n-a jucat. Aveam multe, păpuși de peatițe, așa, țăr minte, cum le făceam pe două beții, făceam păpuși de peatițe, croiam, eram o meștere în creație. Asta era creația noastră, educația noastră. Când ești la grădiniță, știu că nu zburam. Român. Nu zburam tipul, că era frică să nu zburăs cu... Bine, nimerim purata la una grădiniță până ne mutăm cu cartier, nimerim la una grădiniță, erau mai mulți mucani, centru, acolo, lângă biserică. Și știu că nu zburam și mi se deducea că ascultam, așa că era frică să zburăs, că și arădeau de mine că scăpam zboară armânești. De-apoi am mutat la grădiniță, lângă biserica nemțească, erau așa rămâni, așa. Și cred că începui să înveți românește când începui clasa 1 cu abecedarul. Noi cu recreație spuneam așa românește și la... după imagine, le aduceam ațeale zboare care erau nale, mure, de exemplu, pasăre, așa, le țineam minte. Ațeale erau, s-ar misticau româneștele cu armâneștele, mama are bere, aia este... Ațeale le încurcam, nu puteam. Îmi vinea zăcu, în loc de pasăre, îmi vinea zăcui. Mai erau multe, le amestecam. Nu puteam să zic cu... Mi încurcam amul. Să amintăm un complex de inferioritate, așa că își pizuia duniaua? Era este lumea răsearătoare, cum mutresc cu ziua de azi, parcă zic că față de greșeală foarte mare, că se n-arădeam la ori. De exemplu, nu dădea imagini și era mai doamna Despina cu ușa singură învățătoare, armână tupoară. Mărata era Gogu era în pușcărie, atunci se mă avea și nu fea. Cu chera lui.
Puchira lui era singura învățătoare armână în vară. Alantii erau băștinași în cane, mulieri de ofițeri care erau, nu știau ghine, toți armâneaște. Feata a murit când el era în hapsi, fitica. Era ca să avea în feat Adriana Țărmi, parcă o vetu. Feații unei injecții, dar nu și pârjale mare, toți era cam de același de cheie cu mine. Eram la școală toți. Și învățam pe planșe, ne arătau planșe cu imagini, că nu aveam catora așa. Învățam tu abecedar, ne arătau planșe și știu că ți citeam, țineam minte, mama ne arăta ceva, nu mai știam. Și ți-am minte tâșcază, când arătăm în planșe cu un copac de formă. Nu mai știam că ăsta copac, ăsta pom, era mintită mintea noastră. Și copii, ce vedeți voi în această imagine? Și noi toți, o guvă! Știți cum duceam scorul cu fală? Noi în această vedem o guvă. Și multe, dacă... O avut la scală de spina cușai? Nu. O avut și ea la scală? Mine nu, pe frate meu. Aveam altă de aici. Și multe de aici avem minteri până ajungi la liceu, eram foarte tocilară, când era frică să zburăți liber, zăcțiva, ca să nu șpizuiască Dumnezeu. Ca să nu șpizuiască nația. Câțiani nu năzățeau atunci cu copii să nu vă fie rușine că vorbiți armânește. Foarte bine, vorbiți armânește, dar întrebați. Era rușine să întrebați. Aștepțai lipițai pe din afară. Învățam, chiar dacă nu înțelegeam un zbortul, clasa 4-a, 5-a, nu înțelegeam un cuvânt la diferite materii. Că nu aveam dicționare atunci. Mama înțățea, nu știam, era rușine să întreb. De exemplu, ce înseamnă, știu eu, un anumit cuvânt care nu luate că seamnă. Ce înseamnă? Nu știu, nu aplicat. Trebuia învățam așa și de-apoi aflam, întrebam unde alam, că eram toți ei. Știi, nu aveam pe care să întreb. Cu Zoia a fost colegă. Aveați ideea inichie, că și ai 4 de țână în faptă. De-ați zic, încet, nu știu cum ajungi, că când ajungi la liceu, ninga zățeam, mi-a scăpat fără război, în rost să plouă, zățeam, dă ploaie. Și nu mai știam când zăc pune, când zăc bagă. Zățeam bagă și te pune și știi cum este. Mă zicea, nu bagă ni sare, mi-ți-am pune fața de masă. Bagă fața de masă, pune bagă paharul pe masă, zățeam bagă paharul pe masă. Așa invinează boarele. Nu stăteam să gânduiesc, știi? Deci fură niște probleme, dar problemele nu fură cu cuvintele din limba română, care nu se dusesc cu ațele armânești. Cu ațele care și aduc. Alantele important, care învinează puitul loc de pasăre și așa mai departe. Deci a voi probleme mă învițai până tu soane, nu descurcăm. Liceul Iula Drăș. Liceul la Drăi Cogănicianu, tot Cogănicianu aveam, liceu umanist. A voi, cum să zic, aveam profesor foarte bun. Era aproape de oraș. Și știi că atunci stăteam la etaj și toți toți care ieșeau, știu eu, medii mari, profesori buni, vreau Cogănicianu. Că era aproape de Căsugări. Și avem profesor de elită care ajunseră... Dora, este una executiv, că sunt obținut horii armănești care armaseră, unul de ele este Cogănicianu. Sigur că execuția este legată și de aeroport. Probabil că sunt multe slujbe, au oameni de lucru acolo. Cum vezi, Dora are mai mult de unele de armă în tovară. Când erai mică, câți era? Era mai mulți? Nu pot să zic. Nu cred că fuziră de Cogănicianu mulți. Cogănicianu de câte știu cazurile de hoi care au fost Cogănicianu, Cogerac și Schiva. E aproape de Constanța. Și nu, că tot mine nici în case de minte, cum erați femei, stătea pe stradă, îi năzea.
Și întrebu, auații mai stai, că nego trebuie cu nată mea și nu smenam, a rămas mulți nu poate să știi, că față de alte pori care puțin la oraș, nu prea, puțin mai mult fetele care se mărtară, mai ficiori, mai mult a rămas era poții și familiile sunt stabile și să știi că sunt și stăriți. Nu zburăsc ca românești. Nu zburăsc ca românești? Ele screp că nego, toate cusurinile alea, cu nată mea, verișoare, sunt mai simple. Cum să zic, nu sunt niște, că vânează la oraș, sunt femei studiate și nu fac. Mine zburăsc ca românești, iar zburăsc românești în casă. Deci nu zburăsc cu... Și care gândește că este explicația? Nu zburăsc la coară, udeadele pe românești. De când amestecăm cu căsătoriile mixte, aici. Și bine luai în veastă, roche... Ai oficior și... Piciorul am în veasta mucană, în zăță dumneavoastră. Ai maș oficior? Și mi zice că e noi mucană în veastă ca să înțăcă dumneavoastră. Mi zice că nu mai spuneți dumneavoastră, că la noi te simți străină, nu știu cum mi se pare. Nu ne spunem, nici nu există dumneavoastră în familie, cum să zic. Dar nu pot, nu vine. Este. Și frații de-a mei, toți frații de sora, fețele căsătorii mixte, așa. Și fără zvenire, noi zburăm în casa armâneaște, că a voi soacră, 3 auși, a voi socru, soacră și Maia. Ei era de Cogelac, Era de Cogelac, da, Pariza. Deci soia asta, Pariza, fură niscânță care fură anticomuniști, alții care îndrepsiră armânești. Tine de care socrii Diusun. Ați Dumitru Pariza care îndrepsea armânești? Era... Dumitru Pariza era profesorin cu socotul. Cu bărbanii. Cu Nicu Chilvătul. Da. Toți parizani aici care fură hapsi, care fură, erau nepoți de socrăniu, așa. Socrăniu a scăpă. Era și el vizat, de-ația puțin din Cogelac, ca să-și chiar era de petrecură Marcoci, Tulcea, avea abator, făcea comerț, măcelărie, aici și fu mintit cu aici de aduș. I avea nepoți pe aici de aduș, că sora Gogu, Dușufu, luata Hapsi și muria acolo. Gogu și Andrei. Andrei muri bolnav. Dușu era nepoț. Teta Nasta era sora lui. Socrul avea 9 surori. Îți dai seama. V-am văzut și cultul istoria cu acești doi Pariza, care sunt două personaje spectaculoase. Cristu Pariza și Dumitru Pariza, fură tulminarea asta anticomunistă, Haiducii Dobrogei, și doi fură curieri. Când nu duchiră că lucrurile numai tare niciună nădie că va să amintă, lor a propus și șizura ascunță. Și doi ăștia, Dumitru și Cristu, șizura ascunță n-au ani. Unde ei tu unul dă fals tu casă, altul tu ună guvă tu poră. Nu, știa socră, erau vețeni și aici ei știau, mă nu turnă ce era. Stătea, îi duceau și susita hoții, că era și... Asta Dumitru avea susită. Avea faptă în groapă specială și și-a paghi, deasupra avea copa de paghi. Și și-a numai noaptea și când îi duceau măcare, nu știu, se pare că e tot domeniul fantastic, așa, ce mult suferire. O ajuta și Maria Cica să îndrepsească cartea țea a Românii cu permite de suflet. Și acolo este și permitul cu Cristu Pariza. Multul șat îndrepsit. Avea o permitere a lor multe, dar socrul a scăpă că fuții cu stanța, vându oile și vine ca să-și chiară urma pe acolo, nu știu cum le mintire și a scăpat, nu ajutară. Și el și mai funic au cusurin, dar știți cum e, să știa masa ză numai cu Pariza ca să legionare, de apoi urmărea pe toți, nu mai era. Lândiță, nu știu, țifiați de mentire a scăpat.
Când îl luași apofos să te dus la litere? Când îl luași apofos să te dus la universitate, la litere, la facultatea de litere? Cum sfeați lucrul ăsta? Zăcrota, la universitate vine nouă e mare legătură cu armâna mea. Aduc am acum luași apofos. Asta că era domnul Grasu, Costică Grasu, nu știu dacă îl știți, așa, feații un colegiu de birotică, colegiu de pedagogic, de institutori și vrea să facă și un colegiu de biblioteconomie. Și nu aveau om ca să facă specialiști. Mine eram la Biblioteca Județeană, îi dădeam doctoratul Apunțina și lucram, te armânam mult, făceam feci biblioteca hoții și mi-a climat, voi să fac un colegiu de institutori, prota, voi să scot institutori pentru armânii, pentru fete care se preda în școlile este cu care vrem la instituția Cilimea. Și nu aveam specialiști și aveam niște fete armânii care vreau să le pregătim. Era Justin Tambozi, era atunci la parlamentar. Și obținut aprobare de la Marga, Andrei Marga. Era ministru mult, îi vrea mult oară ei, Andrei Marga. Le respecta Andrei Marga. Asta ți-ai zis tu lucruri care e tora. Deci asta Marga a fost în 96-2000, atunci a fost ministrul învățământului. Și de-a de reușit cu Tambozi, reușirea să ia aprobare să ținem institutor pentru a România. Aveam curs de cultură și civilizația română, de limbă, aveam mai multe materii, care le pregăteam, istorie și așa mai... Și cum să zic, era un program din în dreaptă și mi-l luat să am ananghe de oameni, voi să ghini, m-ați vrei să ghinu și te iau la mine și făceam lucrul aici. Făcem un proiect și cu armâna mea și cu biblioteca și așa era și la poate mi-l Neșprota, ca asociat, că avea funcții mari la bibliotecă, nu vrea să fug. Fugi directoare. Fugi directoare la șeful de departament. Chine mi-a fost directoare, nu mine. Da, deci tine nu fugi directoare. Da, mine fui șeful de departament. Nești un an până să închegară lucru, nești ca asociat. Și de-apoi după ce înființăm, fețăm toate acte, să înființă și colegiul de birotică și aici, ne angajăm de concurs și câștigai postul de lector la universitate și a rămas și opoții. Și fețăm lucruri... La Ovidius. Da, la Ovidius. Și predam documentaristică, arhivistică, cultură și civilizația română, corespondență oficială, aveam mai multe lucruri, că nu aveau legătură cu armâna mea, era cu specialitatea mea de biblioteconomie, dar cu armâna mea aveam un curs de cultură și civilizație și mai era Mirela, aici Manuela sau Mirela Nevaci, cum o cheamă? Manuela Nevaci. Și Manuela Nevaci să preda limba și Mirela Doga era, cuvata o chema toți la Mirela Doga o cheamă Doraș. Îi preda și ea limba română. Fiați ună echipă de 3 insi eram și cu Grasul 4 de armâni, care țineam de lucru aici. Și poate vă redau generație de institutoare și care au dreptul să preda armânești. Și domnul Grasu era în care chit și făcea cam mult gălăcie pe acolo și las cu sfârmâcă. Că am văzut că frații mei echipa a fost și făceam aici, frații mei reclamații oameni, o țănuiți, zăși ca un public, ați văzut lui ei, scrie, l-au acuzat pe Marga că este antiromânesc acest demers, nu este normal, suntem români și n-au voie să facă instituții separate și multe lăvini, dar scrise așa, ca
începutul comunismului, când așa. Și început să reclame de Marga, că trecut niște scrisori, de-apoi vine la universitate smintit, grasul l-a cățăi înaintea și care a dat de secreceară, doi, sămit, i-a trecut senat, un șarant început să-ți contrazică, să vedești, tot cu armâna mi s-a spart lucrul. Și îți desfința colegiul de-abia, se transformară în 2007, numai îți desfințară colegiile universitare și virsară tot facultăți de specialitate. Și așa îți desfință și colegiul aici de institutori, numai grasul se retrase din învățământ. Așa și pe mine miroară la Facultatea de Asistență Managerială Secretariat, eu mi specializai. Aici să fiu. Dar n-ai mai, cum să zic, n-ai mai mare activitate și importantă care au avut de almâna, mi-ai fost la Biblioteca Județeană Constanța, acolo cunoscui toată lumea românească și era... Cu iertare că ca să ducim în etapele. Deci, adrași Facultatea de Litere AUA, București. Bine, la IPROTA, Institutul Pedagogic, și apoi avem indem diferențele din la 4 ani și BTC Facultatea București. După ce BTC și Facultatea, titulași Constanța. Constanța nu mărtai de când eram la institut, aveam și fumeale deja. BTC Institutul aveam și copii. Ți fumeale ai? Una feată și un ficior? Da, am una feată. Feata e în Constanța. Și îți zici că ea a fost directoare la bibliotecă? Da, ea a fost directoare după ce mine de-aia este funcție, că vreau să am postul la bibliotecă, puteam să-mi postul și la bibliotecă și la universitate. Dar ea a lucrat la Biblioteca Britanică, s-a angajat la Biblioteca Britanică și de-apoi a desfințat Biblioteca Britanică și o ținură tot bibliotecă. Și dă-se că masă stai tine și mine trebuia să particip la concursul de director. Și dă-se că masă dai tine pe post de director, mine fug de bibliotecă, nu stau dau de tot ediculul. Ori tine, ori mine la bibliotecă. Și de-apoi aia și să las... Are loc de doi armâni acolo, nu? Nu vrea cu mine să stau... Și ficiorul este iatru. Și ficiorul este chirurg la spitalul, poate avzăt de el, la spitalul universitar, la Sanador și la Provita. Acum să aveți probleme, dădeți că hiți armâni și că vă petrec cu mine și aveți ușile deschise. Ți specialitatea are? Pe chirurgie generală și doar să specializăm pe cancer de sân. Și... Zici că te mărtași când erai la institut, Nicați, văzut că erai tineră. Mai funcționa sistemul cu proxinia? Nu. Cu ce? Proxinia funcționa, Nica? Hai să cu proxinia era funcționa, Nica. Ți-am minte că, știi că tucoara mea, când eram în Niga Celineanu, lăzeau Niga proxeniți, așa cum scrie tu cărți, cum știm noi, și știu că tati l-a chemat toți că vrea să neagă proxeniți, că zbura ghine mușat și cânta multul ghine și făceam o abete. Și picai snor că îți proxeniți, l-a luat pe sotir, că el știe să zburască și să... Îți-a și că stau așa, îți-a Niga, era chirurul acela. Aici să ți-l zic, nu știu dacă are importanță cu proxenia. Mine BTC, că BTC liceu, acoperă toți armănii specialițească și toți erau amări cu ți-ația ca mine. Acoperă începură una, alți pe carte, mă nu vreau, nu aveam facultate. Și bine, nu vreau să renunț la facultate, nu vreau, zici că voi să studiez, că așa se făcea atunci. Acum, pitiseană, feată, liceu, nu prea erau, cum să zic, atunci nu prea dădeau la facultate așa mulți.
Că medicei mine, nu știu dacă trăise neasem la mine, Zoia și Niga ziceam la institut, știi? Și era mare lucru atunci în asfas filologia toania țării. Nu năzeau la, era cel mai mare concurs la filologie, nu năzeau la filologie decât cei care erau mai buni pregătiți. Și mine mi-a răsea mult, voi profesor bun de limba română, în franceză mi-a răsea mult, mi-a răseau limbele mult. Și cum bitiseai, cum acorcheau stemărită. Aveam 18-19 ani, stemărită, ai țificior bun acel. Aici, mult chiar, ți pare, v-a dus de-a cu Iași de neam, aflau. Când vine un de Iași, era de București, de la să numit pe Niga. Era student în ultimul an la Iași, avea în facultate tehnică, nu știu, vrei să mi ia spițănă și tu facultate, tot lângă sărbători. Nu seama. Eu nu aveam, eram tineră, bine, vreau să tăpânez viața de student, că eram ca libertin, așa ne cheamă, nu prea eram paradă. Tatea meu nu știa, m-a întrebat lumea, ții facultate, faci feata, nu știa să facă filologie. Una de profesor. Și cum l-a cunoscut și de apoi mai proxenița lui mi-a răsit Pariza. Cum era? Mi-a răsit Pariza că era Constanța și era foarte deștept. Mi cuceri cu zborul, cu relațiile cu aici și așa în apropiadonie, dar apoi vrea să se însoară, că el era câțiați ani mai mare ca mine. Cum n-am eu fugit o Americă, prin 69 eram și mine eram student, mama zicea, așteptați să bitisească facultatea mine, nu voi să am obligația ei să facă facultatea, am vrut să facă facultatea, uță nu moșevără anul și de-apă aia el zice că ce să stau mine la cămin, facultate, ei aveau vilă cu stanță, aveau situații, tot așa. Nu, vrea să mine aveam 30 de ani, Westminster, Ghinul, așa, nu ai niciun grijă, faci facultatea ca la mama acasă. Noi nu vrem decât să căsătorim și ne căsătorim în 2 de facultate, vine și feata, așa, nici nu știu cum bitesi. Aveam profesor pe Puiu Elan. Când ajungi la facultate, prota oară după Ana mea avzăi zborul macedon-român. Nu știam. Noi nu zățeam Macedoni cu Coganicianu. Acasă la mine, taifa noastră, nu zățeam vloară, ni armâni, ni macedoni. Zățeau de-a noștri. Toți așa zățeau. Deci nu știu asta zățea. Ația e de-a noastră. Cel mult zățeau că e fărșiroată sau dar numai așa zățeau de-a noștri. Mine ești la facultate și am zis zborul macedon-român, când au zis, se părea, țiharau pe mine, că nu știam cum să se scrie tu cărți din noi și de așa, eram foarte mândră cu Enache, dădea dialectologia. În sfârșit, îi vinea să urcă și eu să macedon-român, așa ca erau. Și mergi acasă după născăm Chiro, și începui să zic la soață că nu mai spuneți Machidon, că noi suntem macedon-români. Și mama a zburat, aici ne-a rămas tutăieta, o să aminte, zbura cu rătetă de-a mea, nu știu ce zăsiră, zicea că e ca Macedonia, nu știu, și mine sălăghirea aia și vă pășgăsesc, nu mai ziceți actuală Macedon și armâni și ziceți, dar ziceți macedon-român, că așa e corect, așa zdățe, știi? Și cum ascultă moașele? Să-ți dea din mânțele. Să-ți dea din mânțele. Să-ți funcționezi ca... Voi aici oare chiresc, ai vreți să funcționască? Ne chiruci oare chiresc ninte? Aveam impresia asta că toți care ajung
profesor chiar era la... Avea medală. Că schier de isnafi. Da, da. Acolo la tine îți dă-ți macetă român, nu mai să-ți ține două macetă. Și nu ți-o să întoarcă la față rușerii. Gine că tu stai așa, o ascunță-ți la altul. Și de atunci, a voi aduci că am dau, eu tu dau lumea de acasă e una și lumea de la școală e altă. Și nu mai ți-o rămăcedă români. Cât fui acum să scriu și cât scriși tot în macedă români. De-apoi a început să scriu a român și de-apoi când a apărut cartea lui așa, mi-aduc aminte că vine fac politica antinațională de la 4 ani. Când l-am ușat armană și mi-aduc aminte atunci la mine și că până atunci nu-i de seama vloară, nu mi-mi îndoi, nu mi deranja că îmi zic machedon, că îmi zic român, că îmi zic macedo-român, nu-i făceam probleme. Dacă îmi vizui că pe alții deranjează că zic cu armân, de atunci nu mai scriu decât armân. Nu-i se pare normal, nu? Adică, bine, te-a lăsat, zici cum vrei, cât se deranjează că zic cu armân, poate se deranjează altceva, dar este să te deranjeze numai. Îi petrecui că pare al... știi că ai față reclamație, așa? Când ieșe cartea, atunci avea cârpan, când vizui că în anulare, când iasim la lansare și anulare lansare, au feații parte, nici topatul. Și zici, voi, deci n-a că mi-ai faptă și vă dosar că mine cântam de când eram mică, la mușata română, voi mi se pare că cântat la mușata română, și mine nu știam și nu știu ideea de apesă, deci nu te acasă față la dosare, deci la reclamația o curțești, v-am închis pe toți, că toți să-ți-am armâni. Doamna Pariza, vreau să întreb lucrurile ăsta, fuștul tesii, relativ mări. Duceți vreo oară presiunea asta că e armână și că lipsește oficialitatea cratului va zăți scânti lucruri care sunt tot o contradicție cu ațeații mingrești să tine, duceți vreo oară lucrurile ăsta? Să zic că nu, cred că voi... Avut tihii că... Voi tihii mari la biblioteca Micheista, voi tihii mari cățeni. Dacă vrei să zic, dacă voi mine chiadeți ca mână, uite, că voi tihii, că mine aveam cumnatul fuțit. La bibliotecă, știi că să intri la biblioteca regională atunci, din învățământ, fără detașare, știi cum era? Nu puteai să intre, Doamne ferește, la biblioteca acolo erau mașmulieri de secretari de partid, de mari comuniști, de așa, toate erau din învățământ și nu le tățeau la coară. Mine fui repartizat totuși Gârlița la granița cu Bulgaria. Și de-apoi vrut să-i bag suplenitoare la el era inginer agronom la Corbu. Și dea de aprobare un post la Corbu. Zicea, eu s-a dat casa, 3 auși, 2 copii, sfug mine la coară, să stăi acasă, până să aflăm un loc. Și timpul tuturor, când a făcut școlile în sneg la Corbu, am intrat ficiorul, dar o să mai înainte de teme. Și nu mai puteai sneg, să tu acasă, mă rog, cu directorul bibliotecii și câți zic ca uite. Că tu poți, mi-a rugat direct cu cel mai greu serviciu de informare și cercetare bibliografică. Eu trebuia să scot din presă toate informațiile. Erau cei mai buni specialiști. Și erau toți ziariști de aici mări, comuniști intelectuali, mulieri de ofițeri, de poliție, erau securiști, așa. A directorului era frică de ei, că l-au vinau, vrea să-i dea postul, vreau toți să bă director, l-au vinau pe director. Directorul era și el comunist, mai știți cum, se mâncau între ei, doar cai de cai să... Ei se turnau între ei. Mine Miloș, eu m-am vizut că mi ținut de probă fără 6 mesi și îi zbură cu
Ai sunt prietenii rădoli, atunci știți că comuniștii mași de la armânii nu amită, știa că nu zburăsc cu armânii și între ei era frică să ia. Nu erau corupți. Era frică, nu s-a spărau de la unși de la alții. Acum armânii ținea lucrul, că știau că nu gresc. Și așa știați lucrurile, mulți armâni. Și mi-a m-a văzut că se mi-a rusește, mi ținu acolo, mi promova manțeană ca lanț, că știau toți că nu pot să fac ceva, că am curnaniu fuzit și era moaia neagră. Și nu le era frică de mine. Ți făceam și sfățeam mai mult ca ei, nu de-a cât să lucreze asta, de asta nu ne temem. Și pe mine mă treabă lucrul meu, pe naga, și directorul mi proteja, că nu era frică de mine, că zicea că ăștia nu mă mănâncă, ba mi folosea și, cum să zic, am ună fimiserii instruirea tale. Colegii ziceau, doamna Paris, să străiască cu un NATO din America. Te ajută, nu? Te ajută. Pentru că ei voiau, era competiții, cum era. Deci asta era fratele Anicu Chiru. Fratele Anicu Chiru. Mai era un post de șefă, de exemplu, poate era, alt voia mai mult ca mine, era comunist, avea istă, mine nu era comunistă. Mi-a băgat pe mine. Și eu n-am vrut, să străiască cum n-am în America. Vreau să mă permitusești să-mi cheamă. Așa că nu voi crăpăși, voi să că aflai în lume ca în Dobrogea era altă lume, Moldorul tătea armânami colegii de-a mei, de exemplu, când au urchis să fac biblioteca după Revoluție, am urchis să fac în bibliotecă un fond documentar la Biblioteca Armănesc. Că am urchit să aleagă, știți cum erau toate temele astea care erau interzise de comuniști, erau sub dogma comunistă, cu quadrilaterul, cu armânii, cu așa, toți alega presa, cercetătorii, toți vrea să-și scoată tumicdane și să scrie multe. Una dintre aceste teme era cu armânii. Când unești, mi-a angajat o bibliotecă, tot așa, cu chisa la cărțile armânești. Și asta vreau să mă permitusești, se cheamă, ai zis și alte lucruri ăsta, care-i fundul chiar ta sentimentul la țări când o vizuși că este era la fundul interzis, că era lucruri care nu putea să le ghivăzească Dumnezeu. Când intrai o bibliotecă, pe lângă lucruri ți-l aveam, nu știu ce mi pinzea, toți avem de armâni. Pentru mine era una descoperire, nu aveam niciodată după ala mea cărți armânești, să se scrie de armâni, mi se părea una mare... Și atunci era un fond interzis? Ție erau în depozit pentru public, să aflau mași și aici reviste ce le-a apărut, ca ieșeră după război. Deci, înainte de comunism, toate cărțile care aveau voie să apară, lingvistice erau cărțile când Rovean, ale Matilde, care se putea cu Chira, așa. Amați era dinainte de șarante al capitan lingvistice. Dar nu erau la liber? Erau la este lingvistice, erau la liber. Înainte de istorie, tot se scrise capitan Macedoromânii, al Papa Hagi, al Pericle și alta. Erau toate la secret. Era un fond secret. Nu stăneau cărțile care se păriră înainte de comunism. Erau ținute istorie. Mi-minduiam că de exemplu, cartea Nenițescu, care e excepțională, una din cele mai reușite cărți, studii de sociologie, mi se pare superior cărții lui Weigand. La Weigand e un jurnal de călătorie condus. Păi, cam asta e tot un studiu sociologic, dar nu știu dacă o aveți văzut, este și online, alăgați, bine, am un grup, Cartea Armânească. Și asta, Nenițescu pentru Sonia era interzis? Era interzis, că de-apă aia văzut, că era studii la românii din Turcia Europeană, dar e singura carte, toată cartea scrie numai armâni, da, armâni, numai armâni. E
singura carte. Deci, este înseamnă un cercetător care are totuși un simț al deontologiei și al cercetării. Scris pe copertă, așa, ca să facă probabil... El fost și prefect. A fost prefect Turcia. Și foarte iubit, o să găsiți în cartea asta, vedeți că trebuie să scrie, cât lucrări de armâni și câte informații avem, îi telegrame armânie și scrise toată cartea armâni. Și nu mai, de-ațea un venit că nu se reeditarea câte nimicuri și cartea ți-a... Are una reeditare Craiova. Este una reeditare Craiova. Nu reeditează Craiova. nimeni, chiar voi ved că ai editură, poate să o facă în formatul... Adică albumul Macedon-Român mai beneficiază la seamă. Albumul Macedon-Român sunt 3-4 texte între armâni. Alanti nu au niciuna legătură. Asta e album publicitate, de fapt. Vea Ureche a vrut să facă publicitate, sigur cunoscuți armânie, că nu știa părțiva de ele în afară. Vreau să îți dau zboară și domnul Cunia, Ancu Arada, fuși tu comitetul de redacție la revista de literatură și studii armâne. Cum intrași tu în legătură cu el și cum l-a ajutași? Îmi dau zboară. Că l-ajutași. Știu că l-ajutași. Din 1990 până în 2000, când fuzi de la bibliotecă, cred că fui, cum să dați, toată cultura armânească, cred că fui omul din spatele cortinei. Câți ani? Că am vorchit să fac cu... Îmi vine ideea asta cu biblioteca în 1990 și minte din 1990, de 74 de când lucram la bibliotecă, a putut să adun informații care îmi cădea pe mână. Le luam pe ascuns, le făceam acasă, se afișe. Descopeream, deci feci acasă fără să știi băvărul, un catalog special numai de cărți de care s-a aflat o biblioteca noastră. De apoi, Biblioteca Academiei avea bibliografia cărții vechi românești și moderne. Intrau toate cărțile care se păreau pe spațiul românesc, înainte de război. Deci sunt volumele țării monumentale, care nu sunt pentru public. Erau numai în biblioteci, ca instrumente de lucru. Dar vezi că în lumea documentară n-a existat o cenzură în prelucrarea informației. Deci tot se sfățea la biblioteca Academiei, lucră și Victor Papacosta, bibliograf. Tot se înregistra ca la contabilitate, n-aveai voie că scria, îți convenea, era ghine, nu era ghine, nu-ți băga văr. Deci trebuia înregistrarea făcută corect. Au fost singurele instituții care au lucrat fără cenzură corect. Deci, am avut șansa asta și aveam în birou, ca instrumente de lucru, dacă lucram la bibliografii, aceste cărți. Mi-a apucat și luai toată bibliografia modernă și aici și discuteam toate informațiile și cărțile care erau la Biblioteca Academiei. Deci îi feci un corpus de informații nu știam ce va fac cu ea. Mama râsea. Era Mirachea. Era Mirachea. Da, Mirachea mea. Cum vedeam tu vărziarul, că scrii de armâni, Aona, descriam și duceam o casă ca să nu mi vadă pe scurs. Fug cu Revoluția, ți-fuși, că mi-am apucă... Și domnul Cunia cum l-a cunoscut? El te căftă? Domnul Cunia, mine, când a putut să fac biblioteca, să-mi vine ideea să fac una bibliotecă în Constanța armânească cu centru de informare bibliografică, că alăgai toate bibliotecile, luai legătura cu bibliotecile din țară și văzui că plânge informația armânească, plânge. Nu puteai să o afli. Venea un căutat despre, nu știu, revistă, nu știam ce să-i dăm. Venea altul căutat despre, nu știu, perioadă, despre școlile din Macedonia, nu știam ce să-i dăm. Veneau multe teme de cercetare. Informația era multă, dar nu știai gustul ei. Deci chiar dacă o aveam noi în bibliotecă. Și mine, tampon vin imediat după. Culetare că era te întreb. Domnul Cunia te căftă? Cum atunci o legătură? Atunci când început să fac corespondență cu toată lumea armânească și cu toate bibliotecile din țară,
Scriam articole și trățeam scrisori, facem bibliotecă, e plină presa din locală și în străinătate, ți voi sfac. Probabil cunoscut pe Zacu Pană, el fu primul la Cuvântul Românesc care îi publică scrisoarea și îi trățea ziar. Istu Zdrui, pe trățea Franța Vlahă, toată colecția. Așa cunoscut pe Cunia, vine Constanța. Deci, Pătusunia era ca un fel de magnet, că tine erai tu un lucru la Da, cântarea. bine aș fi subsesc că va să leghească tot armânamea și să ne ajută. Când Romeanu, pe trecut și alui, început să-i publică, mi-e băgă să-i fac am o rubrică permanentă Ecoura Române, deșteptarea, încăpta informații, început să lucrez cu el. Domnul Cunia, fați editura la Constanța. Cu domnul Galofil. Cu domnul Galofil. Și vine, zice că vine voi să cunosc, ți față la bibliotecă, apoi asta timei, editura care vreți să puțem, e foarte important. Și vine domnul Cunia la mine, mi-e cunoscut la bibliotecă, îi zici citat, zice, păi tine faci lucruri de-a mea, și tu instituții, zice, ți faci tine oațele. Aculitai, la Riancu, poate te minduși să scânță un cântec. Dacă vreți, mă grăbesc? Nu n-am nisim. Vreau să zic, mai știi minduși să poate ziți un cântec. E că să mai dărăsim în heamă. Și nu aveau nevoie de un consilier editorial. Nu putea să facă editura. Și e Samarina la fel, pe tot același tip de și Samarina editor. Și ca să te trățeam de consilier editorial, mi-e petrecură pe mine de examen la minister, atunci la stăneau examene pentru consilier editorial. Și mi pregăti, la examen, la echipă și luai atestatul. Am atestat de consilier editorial din 1991. Puștul Consiliul Editorial acolo de-a lungul cu Dina Cuvata, Masmaru Tusescu. La Dina Cuvata nu. Nu e de... La Samarina și la Cartea Română. La Cartea Română. Da. Cartea Română și funcționarea editorile pe cu mine consilier editorial. Și de apoi, domnul Cunia, am avut o istorie, trebuie să scriu aici. Domnul Cunia a zis, cum făceam că voi public tot este vechile, de revistele vechi, toată literatura, la lumea asta este. Și se forma un nucleu, așa lumea nu știe, dacă lucrai bine, aici editură. Știu că îi pitrițeai copii la manuscrisele armânești. Și el e tipul să. Că el vine și zice, cum va face? Deci vine, am un soață la Biblioteca Academiei, hai să ne să zburăm cu ea, să vedem. Mas făceam cerere oficială, ca să... Atunci erau xerosurile, nu se aflau, era o problemă cu xerosurile, avea Academia Xerox. Hai să ne zăm la director, scăftăm oficial, ca știi, vă amintească, nu știu ce va făceam, să-și hai, mai gheri pe tine poi, așa. Așa, zburăi cu soața țeaua mea, uneasem cu domnul Cunia, îi zăști voi. Domnul Cunia zice, hai, ajută-l, zice că, mă rog, nu va chiar de la noi. Scoate-ne fără copii, pe ascuns. Așa, i-a lăsat și $100 avans ca să le facă. Femeia a fost foarte mulțumită și de-apoi ținea legătura cu mine. Îi făcea copii după reviste și mine le luam și făceam alte și le petrețeam a domnului Cunia. Asta vreau să ți înseamnă conștienți, că ți avem tu dă-l ață de acolo. Sigur că e harta domnului Cunia, care este acolo pistismă. Da. Omul de legătură era doamna Pariza și lipsește să-i deci tot țivitestul reviste și toate este în spatele lor și mine. De-apoi o luai acasă, dau ver la rând gratis cu fiată, cu bărbatul, țineam în vacanță la mare, așa, și luai tot ce vrea mine, de-apoi să facă pisichinii, să le ficiorul, îi ruga ea să-i iau. Dar nu e și locul. Și așa față cu domnul Cunia, depurtăm, aduci peste 30 de titluri de reviste, le băgai de o bibliotecă țărmâi. Aveam, de-apoi trebuia să ți-am copii după cărți. Și atunci le băgai redactor la revistă, la domnul Cunia.
România, deci de-ația apar care de acolo la este. Aceste lucruri nu se știu, dar să știți că în spatele lor sunt foarte multe contribuții, așa. Și așa face domnul Cunia, toate publicațiile care le-a avut, mine lucram din apoi și el pedinite. Mai facem un lucru. Când vizui că lumea va bibliotecă și vineau și interesau de mult zvon în țară peste tot, îi dă și a directorul. Directorul era frică de Lascu, că Lascu nu putea avea tot ziua. Cât fu cu partidul, își făcea istoria partidului și l aveam tot ziua la microfilme și așa. Deci cum să fac bine să nu am vără crăpare în tora ca să... Directorul îi zice, voi să faci, este foarte bine, foarte frumos, să venim, să aducem colecții, să zice că mai o iuplă armăie în biblioteca de cărți. Și într-adevăr, petrățeau, domnul Cunia petrățea pachetele, vineau, începură scură din țară, vineau, domnul Ceară, mai era deci, domnul Ceară, domnul Ceară. Niște albume, niște cărți rare, le primit de la români de acum și le înregistrai, acum va rămână în bibliotecă, că m-a scris de așa, v-a scris. Și zburai cu, rugai pe director, neș, cum să fac mine ca să nu am crăpări? L-a spus că ce bibliotecă a română? Păi biblioteca română și cărțile românești sunt în colecțiile bibliotecii. Măi, mine, voi să fac, să scoată în evidență informația, că nu le aflu de asta. Primesc donații, de apoi își dă și cum sunt eu oamenii, dă știți, mine, mas nu mi-a just tine, nu poți să fac biblioteca asta, tine de bază îi dă știi? Da, și fără tine nu pot să fac. Îi dă și al directorul că nu o fac până nu-mi dă acordul, dar spus și noi, așa, eram, am spărat atunci la după Revoluție, că căzu activitatea și nu mai zbura. Că, mă rog, mi-i descurcam mine cu el și deci cum sfățeam să aduceam cărțile de la Biblioteca Academiei. Că treacă-te, lipsesc, nu avem fondul ăla. Și zburăi cu el și în 1993, el avea relații mai multe la Biblioteca Academiei. Facem prima expoziție națională de carte română la muzeu, cu biblioteca de atunci, el era la muzeu, obținu aprobarea și adusem din la Academie toate cărțile din bază de istorie, care erau, nu le aveam noi atunci. Și când nu fu expoziția asta? Era în 93, când sărbătoream pe voiagi, facem 180 de ani de la apariția gramatice și atunci... Și atunci ați face expoziția asta. Expoziția, atunci la fună, adică aveam și condiții la muzeu, vitrine speciale și nădea de la Academie, toți vrem noi, atunci aveai materialurile folcloristice ale lui Tucescu, Pericle, Papa Hagi, toate cărțile al Papa Hagi, care nu le aveam, basmele, capital, toți știam mine că nu avem și de bază, le adusem acolo. Și Bârbaniu, necochirul meu, era director, era forță în Constanța, atunci era cu cerealele, econom cerealul. Mobiliză toți agronomii care avea, era domnul Pitu, era director la Direcția Agricolă, domnul Zerca era și el director, Bușu era și el director cu Vinalcolu. Așa, el imobilizai pe toți să-i tragă la Xerox gratuit firmele a lor cărțile, pentru că nu s-a aflat Xerox-uri atunci, noi nu aveam la bibliotecă, era așa adunai în bibliotecă un fond important. Sunt copii, dar sunt în biblioteca județeană și știe toată lumea că le afla coți, care vrea lucrări de doctorat, care vrea lucrări de licențe, le aflăm. Poate Dănăsescu Heon și Valtul Găsescu la Leancu znăcântă țivas, mă rog pe un Heon Hilva și din Moabele. Ți-ai chefi, poate fata nu-i ți-ai chefi. Aștepta ploșa lui oi, de sus la munte. Aștepta ploșa
Seană sus la munte, cu perială paproni paște, paploghine le mutreaște, cu perială paproni paște, paploghine le mutreaște. Și-a de paplo am răpăt pe braț l-am dreptul. Și-a de paplo am răpăt pe braț l-am dreptul. Am răpăt pe braț l-am dreptul. Barba oare până pe cleptul, am răpăt pe braț l-am dreptul. Barba oare până pe cleptul, și-are paploa lui floiară, răginată și-a gârșită, și-are paploa lui floiară, răginată și-a gârșită. Zilei papo, zi cu jale, să răiască șoile meale. Zilei papo, zi cu jale, să răiască șoile meale. Zilei papo, zi cu doro, să răiască tuturor. Zilei... Vreau să te întreb, care este ieșitul Downey 3? Ieșim așa un volum, așa și Cristi Psescu. Este carte are Istorialii. ieșea întâmplător, mine nu vreau să public, este pregăteam altă bibliografie. 3 este. La Sigma era Zincă. Universitate. Întâmplător, o cunoscui pe Balina Perciu Drăghicescu când de concurs mine postul de documentarist. Vine la concursul meu că trebuia să aduc un profesor din București, un conferențiar, ca să-mi asiste la examen, la concurs. Și atunci ne-am cunoscut și când Vizuții avea mine acasă cu computer, ne cunoscut, Vizul la bibliotecă, ți fac să spără. Deci, cu tine ți fața oadă, se bine. Noi am niște bani de la Ministerul, nu știu, care mi-a aprobat niște fonduri, și nu știu ți carte să-ți pot cu armănie, hai să facem rapid ziua, ți poți să-i dai tu un mes, fă-l tu un mes, să ți poți faci ca să pui tine în brațul. Și să fac, aveam informații în urmă, nu le aveam organizate tematic, cum să zic, aveam cu computer băgată. Și de-apoi acum, că ne mai pus faci bine ca să fac Mavonia. Și ăștia îți bag numai revistele culturale, românești. V-ați vedeți trații care au și cartea asta țin și tot la Paidea, Oașan, v-ați vedeți că este o organizare care și aduce, în sensul că este un hălate, un instrument de lucru excepțional. Trații care vor să vadă istoria armânească, literatura armânească, că ți-ai sotudati revistele, loc, numai revistele armânești. Flota, tu ai asta. Este cu linia, este numai. Deci asta a fost cu hita și de acolo ați dănăsit. Vreau să te întreb ceva, m-ați nu vrei să apândăsești, să nu apândăsea. Mindeosul că doamna Drăgicescu Perciu scărti pe tine cu chirurgul, după ți mai trec cu chirurgul. Vidzui și ne scăti comentarii ale ei. Va te vedea că himași tu una zonă. Pătusoni, ea ți reproșă atitudinea asta ta că îndrepsești să fie o linie armânească? Cum să zic, mine așa că mine nu fac
mine ziceam totdeauna, dacă mi-ești prietenă, dacă vrei pe un armân să nu-l întrebi ce este. Că nu e normal. Dacă mă întrebi, înseamnă că nu mai mi-ești prietenă. Și eu fac cultură, nu mă interes, fac orice, sunt cu oricine, numai să fac cultură armânească. Nu contează. Așa. Și ea lucra de armânam, atunci el a lucrat cu arhiva, vrea să facă, dar cum să vă zic, cu Adina nu e asta omul care se bă cu ușpul ăla. Aduc E cu ea. Nu fac probleme, să știu, o toară la pizza dacă e. Deci, ți-vă zic că nu e o Vă simță să mă că scoatem o carte grasă. să întreaze lucrurile. Nu vă scailia, dar... Aduc Așa se. Atunci, în anache de tras de aici, bine, cartea este mare băgată în gândură de ea, nici nu știți ce o ține. Și pentru Sonia este lucrul luată. Așa, o hătură ca e goală, că zici, măi, sunt terminată, zici, nu mai pot, am lucrat non-stop, rapid, vin București, calculator, te rog frumos, corectează-o puțin, că nu mai văd în față. Și nici nu o corectăși, că săinata, că vezi că are multe greșeli. Să stai că eu stau niște poze și băgăm niște cadruri înainte de copie și băgăm pozele, așa, după ce izbitiți cartea, nu veți uimări la eu, mine nu știu ce veți cu... Vreau să vă zic, strămine care am pasiunea de istorie, asta este un instrument excelent. Și cum este și cartea asta, va să zburăm 3 ani. Așa, asta a fost mai slab. Nu zburăm ca mult. Vă plăcăsesc cu Irina, mai să zic vreau să dă cu mine cu Irina. Irina ne cunoscut, fata mea în 94, Protacurchii lucru cu Papani și cu Steliana Bajdechi. La radio, emisiunea de la radio. Emisiunea și nu aveau materiale. Și începui să lucrez, să le alimentez pe ei. Și ei nu puteau de la bibliotecă. De apoi a fost zile ei și în 94 intră fata mea la Radio Constanța, am și vreo 3 ani, și atunci ne cunoscut cu Edina. Edina vine să-i vadă și biblioteca. Și de când feci biblioteca ți-au, era armâna mea, acolo era centru armânesc, nu rămânea armân, că vinea Constanța să nu tragă la bibliotecă. Și când ăsta știi, erau pe Moabeti, se adunea coții. Domnul aici, cum o cheamă, nu fuzea de coții, că avea lucru cu cartea armânească, Garoferi. Așa. Domnul Celea vinea cu deșteptarea, cu sacoșele, trebuie să le răspândească, stătea câte răstămână, acum Moabeții s-a adunat, domnul Ceară, Dimaca, toți care aveau cult pentru aici, vineau la bibliotecă, mutreau cărțile, se interesau, început să se informeze, dar nu mai făceam să câța pe Moabet. Și bine, nu putea să fac lucruri și le arunesc, mai vineau și de București, mai vineau de peste tot, mi hărăseam, îi adunam, toți de apoi le chemam o casă, ca să nu mai găvea decât ea cât țară înatea la serviciu, toți că ce nemachedonești, biblioteca, că nu vineau. Nu vineau la biroul de informare bibliografică Dobrogeană, scaftă informații, că îți vineau tu, Uniunea Escaniul de Atâtar, că vineau, n-aflau tuturor. Domnul Cumiatul, nu exista om de cultură de aici în Constanța, Puștuveanu, Slughi la Poții. Și s-adunau și făceai ele să se adună. Și mai vineau și din alte localități, știau, Ionez la doamna Pariză la bibliotecă. Și până la urmă eu desființară sala ca mă mutăm, pentru că zăstele... Tu ți-a în Foreștan. Sala când o să desfințăm? Păi eu înființai prin 90 și după ți fați meditura așa, este că ftai sală separată pentru cartea română, numai cu cartea armânească și cu informațiile. Deci le-am la îndemână că nu puteam să te alag prin depozite. Și bine, eram șefa serviciului bibliografic, aveam biroua și dea de lângă sala ca o desfințară de fond special. Așa, o desfințară, că
versară toate cărțile în circuit, nu mai avea nevoie de asta. Mi-o dea de la ea pentru cartea română, că zăse că oamenii ăștia aduc cărți, donează, împitărțea pachete, colete întregi, domnul Cunian, și zicea, țăni că te vrei de bibliotecă și avante dării la lanț iar. Bate Dănăsescu, ea își va o plăcăsescu, Irina, să ne zic în ea cum te vizu tu ale aici să tine era la bibliotecă și ea la secția armenească de la radio. Irina, te plăcăsescu. Ce pot să zic? Deci, ne deam câte lucram, tu ai tu lucru la secția armenească. Secția armenească se face anul 1991, că arădă multul domnul Vasil Barba. Și atât de la radio, adică stirea lucrurilor și la ajutare și facem secția noastră armenească. Și apoi aveam secția armenească, lipsea să avem subiecte de care să asigurăm și ne deam ca fiind când Sadra, Constanța Dra, domnul Papare, adunările acolo cu perenitatea Vlachilor tu Balcani, ne duceam și noi ca să avem interviuri, să îngrăpsim hăbări, de toate se lipsește. Și acolo nu puteam să ajungă și la mare răparizație, și la Cătărmătă. Da. Și unul două minduși la ea și ne invită să am spită dispiturată, că mai agra, mai spită și uțâtă. Ți-ai citat fără și rotească sau ții? Aveam abete cu soacră mea ea. Și soacra ei era mult simpatică și îmi zise că ea la 3 ani s-a venit pe cal și îmi duse la Fentusul la voi. Și era în mâinile Tunchiror. Adorația cu pantofii, ți-l băgai pe Facebook, vizuși, îi strângea, era festivalul la Șanguna și Chilimea și ea erau cu costume naționale și făceam înregistrări pe radio. Și o strângea pantofii pe tine. Nu mai putea să și schimbarea pantofii și le-a gățai cu cadru pe doamne cu schimbau pantofii. Și apoi am văzut că dacă găseam multul ghine și ne vedeam, ca fioară că nu linteam ustața, ne vedeam, zburam, să iese de lucru cu Armădescu. Comunicam foarte mult, să știi, cu... Noi aveam înainte de materiale. Și cu Tașcu, Lala, Cătălinea și toți. Cum să zic, fum o echipă așa care ne unim și ne colaborăm foarte mult. Dar le trățeam informații, țin căptam. Ajungi că în toate universitățile din țară care studiau lucrări de tematică armânească, lucrări de diplomă, lucrări de doctorat, și căptau informații de la Biblioteca Județeană Constanța, să știa că acolo e centru care poate să dea sigur. Și așa am ajuns să-i celebru și ne-i gădu, după sigur Zăimine, de acolo a rămas... Fondul Nicarmasi. Fondul Nicarmasi. Știri deja toate bibliotecile din țară. Asta e un lucru amintat. Da. Deja ne alăgau și personal, dar sigur de ei mai coordonai multe lucrări de și de la București. Dar un lucru voi spune foarte interesant, o amintire care o am specială, tot legată de cultura românească la bibliotecă. Prin 94, bărbatul era la Țărăniști, avea funcție de vicepreședinte, era și consilier județean, era cu Țărăniștii și la Țărăniști vinea Neagu Giuvara. Era cu Țărăniști, vinea la ședință și cunoscură acolo cu Nicu Chiru a meu la ședință și sediul de la Țărăniști era închid lângă vila mea, cu numărul așa. Plota făceau ședinții la mine acasă și de părățeau la poate. Și l-a dus a vizita, zise că Nicuchira mea va să te cunoaște, hai zbură să românește ca să mă. Zbura cu voi. Zise că soția mea vrea neapărat să vă cunoască și vă invit la mine. L-am așteptat, bucuroasă eu, și când a venit în vizită, am început să vorbim de armâni. I-am spus că eu știu că sunteți de origine armân. I-am arătat tot ce știam eu despre familia Giuvara. A rămas uimit câte știu despre armâni și despre Giuvara și
cum să zic, de atunci am ținut relații, am stat în niște relații prietenești, de câte ori venea la noi și zic, Doamne, dar eu sunt uimită dumneavoastră, așa multe știți despre români, vă știți despre mine mai multe decât știu eu. Și mi-a dat două cărți care le scrisese el în românii. Cu asta mi-a adus și mi-a dat în manuscris o biografie, o istorică a familiei Belu, o am dactilografiată, și s-a hotărât să plece în Grecia, să vadă toată zona Macedoniei. Zic că m-ați convins, trebuie să merg, dar nu știu, zice, că nu prea cunosc și nu știu cum să merg și cum să fac să merg acolo. Și deci stați că vă dau eu, am eu un văr acolo, Cona, Stergiu Cona. El era mare activist cu armâna mea în Verghia, în Neamț acolo. Și vă trimit la el, zic, și vă ajută și mergeți și vedeți local. Voia să vadă toate localitățile armănești. Da, permisul că fu amiciu și zbură lucrurile astea, și ce vorbește acolo, s-au venit, l-au voi oaspe, vără 3 zile acasă la mine, în Durmiei, stătumul, vine cu Sergiu Iosipescu, nu știu dacă ai auzit de el. Este director la ăsta de militar, la muzeul militar. Și atunci am aflat că și Iosipescu are rădăcini armănești. Așa, au stat și au plecat de acolo, de la Constanța, direct spre Grecia, erau cu mașina și cu soția. Și așa că am avut oaspe pe Neamul Giuvara. Și a rămas o amintire foarte frumoasă. Și l-a primit, vărul meu l-a primit bine în Grecia, l-a plimbat, l-a dus, a venit foarte mulțumit. Vă știu, întreb ceva, cât se pistipsește că mulți intelectuali armâni nu șed de adun cu laolul armânescu, cu oamenii de aradă armâni, și preferă scânte avantaje pentru zone insignifiante de la croați. Nu știu, măcar mi-aduc mi-aduci, când prota mi-aduci, n-aduc avem intelectuale armâni care inlă pe linia Cracului. Nu stau tot să explic căței. Puteai ști instalarea lucrurilor astea. Și poate va seara în Hamamaghini. Cât să-ți faci lucrurile astea? Până tu soni ține de ca fi un om? Nu știu, cred că vrei să zburăm din intelectuale armâni care sunt regimentați în propoziție sau în alta. De exemplu, mine nu fui regimentată, nu fui regimentată nimic, dar când faci biblioteca este armânească, cu care tu-ți hărăseani aducea așa, care crezi că-i fații probleme? Armâni. De care mi-a firat mine mai mult, așa, era în Constanța Societatea de Cultură Macedo-Română, domnii frații Beck. Care toți la comunitate. Care lăsăm de partea altă. Așa. Vin foarte supărați la mine, revoltați, că ți-ai pitreați cu nia cărțile, că mine după țineanții trebuie le dădeam o lor la societate. Că ți-ai pitreați nia pachete, că normal toate este ți le fac mine, trebuie să-ți facă la societate, nu într-o instituție culturală. Deci, mă, voi cai hizlăș, că nu am învățat din voi. Nu am învățat cai din hizlăș, că sunt oamenii de cultură, care cunosc bine și oamenii care conduc orașul ăsta, măi, știu, de voi nu am învățat tot bana mea. Cai hizl voi să deveniți să dați reguli la instituție. Noi chemul societatea și eu aveți societatea. Avea un halei acolo, se vedea de tot un colțul, cât dea în bani, și acum vrea să facă ei bibliotecă macedo-română. Și deci, dar făceți și voi, mă vreți să știți, făceți în bibliotecă, cum puteți să comparați unei instituții care are tradiții și care asigură siguranța documentelor, deci acolo nu chiar floară,
el și nu... Și cum credeți voi că mai vină un student și un cercetător să studiază la voi toți și nu, că ți faci tine și ți faci la noi. Asta e cu științific. Vor să treacă să reclamă la director, să-i facă, nu știu, aici văză că mine îl fac o ală, dau condiții de nu de-apă aia îmi dă seama că e vorba de fiecare de nivelul fiecăruia de a gândi și a vedea lucrurile, știi? Deci, problema a început foarte prost, ca abordare politică. Mie așa mi se pare. Mine nu cred că fu armări, este vă armări în România, ca izva să se amestecă problemele din Balcan. Nu cred. Ca ai armări. Lăturăm pultările, vin informații, păi vedeți sau atunci ziare ce scrie tu cartea mea, că proței care după 1913 făcea scandalul pentru Bulgar, că primii care zăsiră că și ce ne pasă nouă de Macedonia și de frații din Balcan, noi am venit aici, suntem cetățeni români, nu ne mai pasă de ei. Ce dacă i-au împărțit și nu avem treaba. Nu trebuie să-i ajutăm, nu trebuie să-i ajutăm. Hai să spunem trăcate, deci, mașul lucru voi să aduc aminte. Vă să acuchim tu la moabetea trăcate, vreau un lucru să zic minte, aței care Fimisescu, când se îndreaptă rățările a culturii armânească de fara armânească din România, doamna Pariza îndreaptă una mare expoziție de carte armânească acolo, cu toate că trăia personal, era una mare problemă de imagine. Că era asociată cu niște oameni care sunt urmăriți că lucrează lucra cu toate părțile. Nu mi-e mintea pe văr, lăzăși la toți. M-am ascultat, nu știu câți ani, nu se vedea. Pe Lasco mai făceam step imediat. Adică ținea la mine dinainte, dar era frică de mine, atunci era nu știu câți ani. Poate asta este succesul a doamnei Pariza, că de aici ajută toate părțile. Le ziceam la toți că voi să fac cultură, nu mi pricep, nu știu să fac politică, nu aduc chestii, vreți să faceți, nu știu să fac. Voi cultură și voi să oamenii de cultură aproape, și voi să-i ajut pe toți și nu aveam. Unul la că ți-a înalt dacă e tașe, altul așa, dar nu. Zbură aici cu Barba, vine domnul Barba, știi că îi dea de premiul așa, pentru că în 97 îmi zice, mă, feată, ți faci tine aoați, e lucru mare de tutoar mâna mea, voi să-mi ajut să-i faci indicele bibliografice a reviste pe 10 ani. Știi că numărul de 97 e faptul de mine așa mare lucru de să-i faci. Își dă și îi zice că, mă rog, ahurhiră să... Primii care ahurhiră scandalul era Cântroveanu și Lascu, Constanța. Scria articole contra, smintea și vinea cu el. La mine îi zicea că se face alfabetul așa, năzea Lascu, scria tu ziarul că scondam alfabetul, că ți-i așa și așa. Și de-apă aia mine mi-i vârcheam, nu, cum să zic, nu putea să-mi acasă, era și bătrâniu mare, puternic, era frică Lascu de mine, așa. Profesional nu putea să-i facă ceva, că eram bine văzut în instituții și apreciată, și îi dădeam că nu am bine aminte nici de tine, nici de ațel. Mine mi interesează să ne-a gândit armâna mea și tine mă vrei să scrii de bine, îl fricheam. Mă, nu la câți ani, nu știu câți ani, nu era tot ce m-a dus la mult motiv, din cauza Facebook-ului, că și mine greșit, că cu era puțină, că scrise justificare și nu știu ce. Deci un hacker de Facebook-ul băgai cadrul și îl ironisai și scârti, știi? Hai să spunem că cartea stații și an la Paidea și care este un instrument excepțional toți care pot să știe pe lumea armânească din România. Ea este, pentru Sonie, una cumată de ea este teza ta din doctorat, mașină cumată, adică informații. Mașină cumată care cam peste 6
bibliotecă, care sunt fișiere. Fișiere, le-a lăsat că vine atunci, nu aveam calculatoare, că lucram și făceam fișe. Și din ația de aleși, nu mai ții asta. Deci tu să scrise tu presa dobrogeană, inclusiv în Catedral. Are o poveste și cartea asta. Știi că fiecare carte are o poveste. Am o poveste foarte frumoasă cu cartea asta. Deci am început să, cum să zic eu, mulți intelectuali care ai văzut, ți fac bine tu bibliotecă, știa și Matilda, știa și alți colegi ziariști bucani, cercetători, care au înainte de aici de lucrări, ei făceau lucrări, îi zăsără că de ce nu-ți dai tu doctoratul la treburile care le faci aici? Dă-ți și doctoratul, de ce nu-ți dai doctoratul? Și în bibliologie nu prea aveau oameni pentru doctorat. Miloara ești de la bibliologie, se trecea pe prelucrarea electronică a informațiilor care le-am văzut. Și facem un grup de specialiști ca să ne consultăm cu informaticienii cum să convertim informația în calculator. Și în grupul ăsta am făcut eu și m-au descoperit profesorii din București care predau. Eu am fost prima care a reușit să teoretizez tot ce trebuia să făcut. Și mi-au zis, hai să-ți dai doctoratul și să faci teoria asta, că n-are cine să o facă, ca să avem, să conjugăm treburile și să ajungă toată țara. Și ne-am dus la domnul, să ținem, domnul, tot Miră, știi și cartea este, că trebuia să iasă alții. Ne-am dus la decanul, atunci era Dahoria Mazilu, nu știu dacă știți, bucureștenii, deci era decanul Facultății de Filologie din București, la Universitatea din București. M-am dus cu profesorii mei care erau la Facultatea de Bibliologie să-mi pregătesc o temă de doctorat. Și la doctorat ne-am dus la el, m-au recomandat, uitați, doamna vrea să facă o lucrare în bibliologie, avem nevoie de doctori în bibliologie, nu prea se ocupau bibliotecare cu scrisul așa mult. Și Mazilu zice, păi la ce v-ați gândit? Zice, uite, noi vrem să facem prelucrarea internațională standardizată, era o temă specializare, teorie. Zice că avem nevoie, că acum, zice, măi, oameni buni, păi dacă ea a făcut teoria și ea a elaborat și știe să facă treaba, cine dă examen? Cine o știe? Nu aveai referență. Cu cine? Ea a inventat toate și le-a scris, știi? Păi și am eu o soluție, domnul profesor, și eu lucrez de ani de zile, uitați, cu românii, cu tematică, cu domeniu, o să aplic, fac o parte teoretică, zic, de cultură și aplic standardele astea pe informația românească pe care o am. Și dau o carte de... Da, cultura românească are nevoie de această carte. Înțelegi despre ții vorba. Și de-apoi stabilim, vine și Matilda, o lași pe Matilda și pe Salamandu, că erau în universitate, să discutăm împreună că e cu a românii. Și Matilda, eu aveam de gând să fac informații din toată presa românească. Nu realizam, dacă le aveam adunate. Nu știam ce volume există. Și Matilda a zis, dar tu ai luat o razna, zice, cum o să faci din toată presa? Tu știi, tot o viață nu ți ajunge să faci treaba asta. Hai să o luăm pe presa dobrogeană, să le delimităm. Ori pe o anumită perioadă, între și ani, pe anumite titluri de publicații, ori pe un segment de publicații geografice. Ori faci presa din Ardeal, ori faci presa din Dobrogea la prioritate. Mi-a zis, Mazilu, e vorba de cadrilater acolo. Lumea habar nu are că a existat o presă în cadrilater. Și presa cadrilaterului e numai cu macedoromânii, cum le ziceau atunci macedonenii. Nu știa nimeni nimic, era la secret, nu circula și nici nu există publicații decât pe microfilm.
Și i-am zis profesorului, că de aici a pornit toată, lui Mazilu, zic, domnule, da, zic, dacă lucrez eu presa asta, acolo se spun foarte multe lucruri incomode și pentru unii și pentru alții, zic, e jale ce e în presa aceea. Nu știu dacă în politica actuală, zic, favorizează treaba asta. Și zic, știi ce? Scrii tot așa cum a fost. Indiferent pe cine deranjează. Vă suntem foarte datori. Și mine am rămas chiar ca ce găsiți. Păi știți că sunt voci, știi ce, doamnă, eu mi-am dat seama că dacă tu faci treburile astea, ești o bună armână. Și cine, pentru mine, șmecher de ăștia care fac mai pe românii decât mine, îi cunosc eu pe ăștia. Vreau să văd întâi că ești armână și după aia să am încredere în tine că ești român. N-am încredere în cine nu știe să fie armân și vrea să vrea român. A rămas, nu mai știam ce să zic, știi? Și zic, domnul profesor, faceți psihoterapie cu mine. Și zic, ce? Păi zic, dacă mă spui toată așa, nu să zic în viața mea, mi-e și rușine să zic că nu sunt român. Știi? Păi așa zic, dumneavoastră o să mă pui, să-i faceți pe toți armânii români, dacă le mai ziceți odată. Și zic, nu, dar de unde știți dumneavoastră, dășmeri? Deci chiar m-ați impresionat de ce vreți treaba. Comentare Vlati Dănăsescu, avem o lucrare excepțională, scoase tu în 1984, scoasă Freiburg de un colectiv comandusit de Petre Năsturel, cartea se cheamă Bibliografie Macedo-Română și aței scoaseră tu padii, tu ți-a vură ei, tu momentul la țăr, tu biblioteca din Freiburg. Ațel este un instrument mult bun, marea lui problemă este că ignoră lucrurile astea locale. Se bază că tamanul e. Numai câteva articole strecoară din presa românească. Pe asta zic. Sunt lucruri complementare. Poți să afli trăiții personalitate de armân, vrei să-l capță tu cartii. Și tu, Sonia, este și anexă cu multe documente, cu informații excepționale. Nici am văzut trămini care e pasionat de istorie, cartea asta este în Malmă. Sigur că nu este una carte populară, nu este una carte subiectivă, este ca un roman. Dar este un instrument de lucru care îngreacă enorm. Care o să fie valoarea ei e că cine vrea să cerceteze Dobrogea și a românii, indiferent de domeniul de activitate, nu poate să o mai facă fără cartea asta. Indiferent, cercetător, student, elev, dacă face cineva o antologie, literatură, cultură, fără să... Am mulțumirea că nu o să știu 200 de ani de acum încolo, cine vrea să facă ceva despre Dobrogea, nu o să treacă peste cartea asta. Adună tot. Am adunat, vă rog să mă credeți, de la simple informații, care știu momentul respectiv, nu au valoare, dar cu trecerea anilor ele se încarcă. De la simple informații până la cele mai complexe studii. Tot am adunat din peste 250 de titluri de publicații, luate filă la filă, așa, pieptănate bine și le-am descris odată de mână din ziare. Trebuia să copiez și textul ca să pot să le interpretez. Le-am introdus în calculator a doua oară și după aceea am stat să le prelucrez, să le cercetez, să le gândesc. N-am făcut nicio interpretare. Eu nu interpretez de mic în cartea asta. Las totul să judece oamenii cum a fost și ce a fost. Și o să găsesc multe lucruri pe care nu le știam despre, mai ales despre cadrilater și e altceva decât o carte de istorie interpretată de cineva. Ca să dăm așa și scântiuri nechi. Cred că pentru carte trebuie să ne întâlnim atât. Dar pare nici scântiuri nechi, nici scântii exemple, da? Vădăți, doamna Pariza,
Aua și Niheamă Chiro, tărația armân care vine la Aua și zisiră, noi nu mata vrem să știm alanța armân. Și este Aua un text. Am aflat pe ațel din, E. da, al Petru Vulcan. Ațel al Petru Vulcan. Da, da. Și ziceaua și Petru Vulcan. Conaționalii noștri, chiar dacă de a fi cetățenii în România liberă, să nu se lase indolenței și nepăsării în ce privește viitorul poporului român din Macedonia. Și la fiecare ocazie să repete. Și Aua este citat de țiță ca ții. Nouă ce ne mai pasă? Ce-o fi de Macedonia și de poporul macedon-român când suntem cetățeni români? Ți vă zic că, v-ați vedeți, tu, cartea asta lucri mult ei. Nu fucana oară sinfonie și achi că se are tu lumea armânească. Fură daima probleme. Și ți interesant cum la Petru Vulcan și la alții intelectuale armâni care era aproape de dunia armânească, asculta care era gaileații și problemele, nu și dea largul. A noastră după 1930 nu mai vrut să audă de frații de Cred că era una bine. nu cani, a noastră, români. Ce nu mai, nu avem noi ananghe și locul și luară cetățenia, noi fiind cetățeni români și nu mai nu Polimile ale Balcanii, dusiră tu Macedoniei. Și armânii trapsiră multul, cu deportări. Tu chiro alților polimi, că dânsi și s-a upadă. Că ei era lângă Arvinin și Iași. Când găsi un lup, îi luară și argare toate locuri. Eu avea școli, era condiții mult grele și este arcarea armânilor de oașa proști și când chinea vârgea și încidea școlii sârbești. Când chinea slântile, încidea școlii vârgărești. Și armânii toate putarea oașii proști. Și trapsiră multul. Și dacă știm ți-ți cum îi vătămari. A fost că nu toată lumea a fost de acord cu colonizarea. Uite că zburăm între colonizare, Schivăsescu îi cheamă, vedeți, ții atitudini contra. Ții atitudini contra colonizării. Da, erau pro și contra mulți. Una moabete violentă anamisa de dau din Ziarele urlau atunci împotriva colonizării. Ați văzut, vă să cheamă că la duchis ți sfățea. Se comite o enormă și neiertată greșeală care va fi scump plătită. Nu știm cum s-a ajuns la această nenorocită idee de colonizare, când știu că este că avem în țară câteva milioane de țărani. Nu știm ce ar putea invoca această nenorocită colonizare când e știut că românul macedonian e păstor, nu agricultor, care are admirabile aptitudini de negustorie sau de economie agricolă. Desigur că acești coloniști mai curând sau mai târziu își vor arenda și chiar înstrăina pământurile se vor apuca de alte treburi. Prin această împământenire se va slăbi elementul românesc în Balcani și au dat oare seama cei care au făptuit această operă nefastă după sugestii interesate de această urmare, care în clipele de față constituie o adevărată crimă națională. Îți vedeți, moabeți violente fură tu ațel chiro. Și asta ne ajută să achicăsim maghinii că toți aței care înță ți mare conștiință avură la rămânii străpăpânia noastră când vine la sunt tot un mare alatus, că fură mare căvgă și furnirile între care vin roamele fură multul diafere, multul diferite. Apropo că am... Ighinis să vedem nuanțele. Justificarea, că începem care. Că se țită si profesori, zice că el de când e student, tu la una familie de armâni București, în gazdă, și că fu ca ficiorul lor și știe tot. Și au avut ihea-meau, că, cum să zic, mi-a lăsat să scriuți voi mine și mi-a susținut până de disting cartea, îmi zice, bravo, ți făcești neaiste, asta de toată ietate armânane și făcești un lucru anume. Și nu, cum să zic, de aceea, voi cred că s-ar putea mai interveni, s-a rămas lui luai la un examen și nu mai lucru el, nu știu de ce nu lucru să mai vină departe. Sau și emiterile alea. Vreau să vă zic ca și în heamă cum mi-a ajutat la mine cărțile astea. Noi, istoria noastră, nica nu este îngrăpsită. Sigur, avem niște cărți, mai mult nica nu sunt îngrăpsite. Nu știm date elementare între oamenii noștri ambițați, nu? Când sfeațele, când muriră. Tihea este că este nica presa asta, care e pispilită, e zorii soafii. O afli tu bibliotecile astea, mai mai mulți de citățitori, n-au răbdare și așa de acolo. Voi să zic că aflai, tu este cărță, când muri tadii, armân, mapsân cunoscut, ius feații, ția dră,
aflai sursa, du-te și cafta acolo. Mașa și vas putem să reconstituim noi istoria noastră. Vreau să registrăm averea pentru că... Și marea latul se adrăm că să așteptăm că va o da la lanță. Nu va o da la can. Masul adrăm noi armânii, can nu va o da. Să știi că zicea domnul Barbanțăsii că aveți mare noroc în România, că avem o bibliotecă și de specialitate este că e peste tot în alte state nu se merivă o tare lucruri și e un haos total. Observ că și pe câte informații servesc venite pe Facebook, pe asta, ei nu știu, nu-și cunosc cultura și nu fac așa ceva. O fac aleator, întâmplător tot ce fac, înțelegi? Și cred că este cu Tihea și ani ca în carieră, dar știi Armânani că cred că ești singurul om care înregistrezi averea intelectuală și am multe lucruri, am proiecte multe. Asta ca întrebare, zici că este deep psânția față de ți-a în casă. Am multe informații. De organizatoare lucrez, scot toate creațiile literare din presa românească. Că sunt multe, numai din presa românească, și zici că sunt de albațari. V-ați vedeți, sau, de exemplu, sunt poezii care sunt urmași tu reviste. Careva care va să reconstituie istoria literaturii. Nu le-a adunat nici din acuvaț, că nu să știu plângul, chirute tu, reviste. Nu le știm. Aflai multe inedite, după aia am avut niște lucruri de Bațaria, din nu le-am obzăt în Vlade, arăși cu lăcă, tot am vrut să dau cu Harilaie, la altă, da, e unica. Harilaie, ipotezară ficiorul. Nu vrea să pitează văr ficiorul. Oare că zvârcheau de biserică, unul era cu greții, alții era cu armânie și până la urmă, nu cum era tradiția, erau cu români și nu vreau să pitează ficiorul, că aici erau cu greții. Și până la urmă se afla o nămoașă mânata, care se mini va piteți și îi băgă numele Harilau. Harilau. Da. Și ăștia nu aveau să tot este Spizlier. Și când s-a dus în acasă, papă s-o plângea mai să acum, că îi dățeau Harilaie. Harilaie, așa. Aduchând Harilaie. Am așa ținut. Și cu niște chestii foarte. Aflai multe piese și cred că Săntora lucrez de la domnul. Ca să dau un urmechea și luai nu și tu, Litora. V-ați vedeți poezii care înșiră tu revistele astea sunt cunoscute și careva care va să adară, să mutrească opera lui și Tuliu, vasul duchească, lipsește să-li caftă. Poate le află de-aua. Poate să știi, eu să-li caftă Ahonia. Almanacul Macedon Român, Ovidiu, anul 1906, Ovidiu, 1903, Frânza. Careva care va să înlipsească istoria literaturii armești Salabii, are anaghe de acest instrument. De exemplu despre Pericle Papahace, că a fost singurul academician care a trăit în Dobrogea. Nu știa văd că câtă loc de casă Constanța și nu dea de... Asta este un subiect fascinant. Omul ăsta a vrut să da colecția la Craplul Român. Și Craplul Român nu a vrut. Că nu vrut să-i da una casă Constanța. Îți dă un loc de casă, că se refugia în 40 și avea muzeul de Constanța, el face multe studii, sigilografie, monede, numismatică. Dea de un avere la muzeu acolo. Și când se retrase, că și el un loc de casă, cama de centru, ca să-și facă, să sta Constanța. Și smintire la primărie și dea de margine, adică să nu era văr... E ca tipeță. Da. Și ațel, Pântul Soni nu dea de marea lui colecție. Care a rămas, eu va acolo... Doamna Ciobanu, Maria Ciobanu, e nepoată de-a lui și... E fata Mihai Mageri, da. Vezi, ea e petrecut. Fata Mihai Mageri, da. De tu cartea este originală, e petrecut cadrele cu inele de-al Papahagi, cu bijuterii, caileria. Miarea lui Pericle era Mageri. Cu Mageri. Marica. Ei, vezi, și dățeau că a făcut facultatea, a făcut studii facultative la facultatea Weigand, la multe,
Sfântul Aflii lui Hil, dar ține uimii, să știți că nu erau tipul așa de solidare, armândia noștri ducate. Să încăcea ca Luchi. Păi când Beza a tras atentatul. și aici a noștri plângeau că țărăniștii zdeadele cu bulgarii și lua locul și frăinii așa, afla niște ziare, niște articole scrise de Hristoase, la Dima, Ciufecu, Valea pe numele tot este, făceau contra alte ziare, că nu e adevărat, că nu ne afectează cu nimic că ne-au luat, că se dau pământurile, se ia trăimea, deci contra să spun, știi? Un făcea și afacere, aflai un articol cu de-al Culețu era. A ajuns interlop internațional că vindea vilență, făcea trafic cu vilență toberică și nu urmărea poliția internațională. Mărați-l că vineau cățății, că ei dispunea, vinea cu vilență, cu bani și îl căfta, nu știu, i-a râdea tot felul de împrumuturi la este. Și ține impresionat că foarte mulți, presa nu era, nu țineau cu, unii erau contra, alții contra, îi dezbinau foarte mult. Erau dezbinați de politicieni și îți se unoare mult și te aflai niște chestii cu terenurile, cu să acuză partidele între ele, îți se că v-au dat pensii, v-au dat restituit averile din Bulgaria, era un om mare de stat zburat și zășu, știți ce? Deci, să nu mai spuneți asta, deci bine că vă dați în cap singur. Păi dacă trimiteți niște ziariști să facă o anchetă la fondul proprietății de stat, cine ce pământ a luat în cadrilateră, s-ar putea să vă faceți de râs. Pentru că am văzut acolo că și-au luat niște moșii românii, politicienii, brătienii și toți alții care erau cu partidele politice, au tras niște moșii, toți ăștia fruntași, chiar și fruntașii noștri, armânii care veniseră acolo, și au tras niște moșii de nu se poate și ăștia săraci stăteau cu câteva hectare. Culitare cât de Dănăsescu, voi mai văzătura nu aflu salami locului este, am tu un articol din revista asta română scoasă de Aisto Cioti, Dumitru Cioti, care era meglenit, acolo ți limpede un lucru. Era ca o atulie de descurajare. Nu intrați cu partide să ne încăcem peste încăcerile noastre. Să rămânem solidari și largi de politică. De-aia ideea asta, fu bună tu, Ale Dixoni, nu mintim ca nu are cauza armânească cu politica ce se face că mai znie posibil de lucrul ăsta. Și asta e îngrăpsit explicit tu un editorial din ziarul țării română. Cu iertare că nu-l aflu m-ați luat luavul zăritora. Reclamația asta, știi că e și volum care le-au făcut-o înainte de colonizare, că erau contra colonizării, ziceau că macedonenii neasimilați vor să pună stăpânire pe ținutul acesta, vor să răsară în sud-estul României o nouă Macedonie. Acesta este programul lor. Și pe nesimțite l-au adus la împlinire. Ca să rămână ei stăpâni. Multe chestii care... Mindescu, să lăsăm și oamenii să bagă niște întrebări? Întrebări din sală? Putem să luăm? Vă plăcăsesc cu întrebări din sală. Păi cred că zburăi așa de mult, ca așa de... Veniți că vă învățăm și răspundă m-ați vreți. Aveți întrebări? Dacă vreți să mai ne întrebați, în orice caz, cărțile, când la... Cartea Nica să află tu librării, puteți să o cumpărați. Bine, luăm cărțile ajunsele de toate bibliotecile naționale și de instituții de cercetări, feși pentru lansări și nu mai am cărți.
Masa aveți ananghi vloară de informații, search pe net, search pe la bibliotecile Cărturești le găsiți, la librăriile Cărturești. Cred că mi-au făcut, m-au tras în piept ăștia, au făcut un pilot, piraterie, cum se zice. Eu am comandat un număr, l-am plătit. Și mi le-am luat cărțile, nu le-am lăsat lor decât 10 cărți. Și văd că nu, este, nu, el e Tipusescu, că maca e editură, sigur la dat lucrurile ăsta. Vreau, mini, să te întreb un lucru, Ghini, sigur, nu știu cât birou ai la dispoziție, mai este una șansă unică să ai vederea asta cu presă. Mi dorește că este posibil, un om ca tine, sigur, este zoria la... Mi dorește că este posibil să dau un tablou la toate dramele ațelii, la toate încăcerile ațelii, la toate suferințele ațelii, de care se iasă tu poate ți trecura armânii. Ea este mai mult o operă din literatură. Te gândești la Dobrogean? E, sigur. Mine, cred că fu una anarhie totală. Fu, cum să zic, și mine, cred că pistupsesc mult armânii de țisfeația coții. Că nu erau, îți dădeau mai români decât români. Mi-a spărat ce făceau aici. De exemplu, un român care avea în funcție publică în Silistra se însură cu un bulgăroaică. Toate ziarele urau românii, început să auzi de boicoteze că se însură cu bulgăroaică român. Înțeleți? Ei îți dădeau apoate mă mărca românie și nu... Era un haos politic. Îi jucau toți cum vreau. Vezi că sunt apeluri, tot timpul față apeluri, și Bațaria și Borul. Nu mai țineți cont de partidele politice, nu le râdeau, nu aveau educație politică. Nici nu știau să zburească armânește, pentru că românește, că dădeau anunțuri de pe limba armânească, că nu aduceau tot limba. Deci a fost o elită care a fost înainte de colonizare și care a prins rădăcini bune acolo și făceau cărțile, așa, pentru că românii nu prea se vineau și puzeau că îi vătăma, nu-ți vrea să luptă cu bulgarii. Și vezi că spun de multe ori. Deci ei au fost aduși ca o centură de siguranță, au fost aduși pentru sacrificiu în Cadilatel. Toate articolele spun treaba asta. Peste tot o să vedeți numai grănicerea neamului de pază la graniță. I-au adus numai pe criteriul nu național, cum să zic eu, economic sau de altă dată, pe criteriul că au experiența luptei de gherilă în Balcan și că o să fie buni să lupte cu bulgarii. Deci, mocanii români care au fost aduși, țăranul român nu avea pistolul sub pernă. Și de ce am senzația că acolo a fost un terorist care a fost susținut, tacit, așa am dedus eu de statul român. Nu. Era un terorist, se omorau, ai noștri omorau, dar îi acopereau și pe ai noștri, cum să zic eu, erau bandele de bulgari care vreau să recupereze. Bulgarii nu aveau, nu se făcămau ai noștri, erau liniștiți. Impresia că erau acei doslavi care... Era un terorist susținut. Conectare, vă ghivăsesc cu mașină cu mată pe armânești, ca să vedeți că mărați-le era niscâță oameni care nu știa limba română și tu, femiriți, era niscâte texte pe armânești. Coloniști, ca să puteți duniți fără de gaile și tu interesul a vostru, agonisiți-vă și vă asigurați agrile voastre de grindină la societatea nu știu care, agronomă. La coloniști funcționari, fații cu laie, loc de plată, turmesul septembrie. Avea tu minte ideea asta că nică era moța, nică n-a chicăsea limba română.
Păi că erau picturari de vină rătul, ca se spune că nu va vine păturile comerciale. V-ați dănăsit Moabetea, v-ați mai și dem, v-ați mai rămânem și dem Moabetea, vreau să dau un zbor din Sony. Ții mintoși că vrei să mai adagi tu banii ăsta Marele meu vis, nu știu dacă se va bucură să o deprimesc, așa, marele meu vis pentru anul ăsta este să fac o bibliografie a cărții despre armâni, de armâni, în limba armânească, care apar în toate statele, un corpus, să avem tot avea. Nu pot să fac o listă decât o singură. Am aprofit, am sute de cărți de registrări de carte, din toate ce se află pe plan național, dar nu pot să fac pentru că nu știu limba greacă, am nici caracterele, nici slavă. Am zis să dau eu partea mea românească, să-i spun catalog deschis, cu tot ce se găsește în România. Scris, nu contează în ce limbă, cine, din ce perioadă și când. Pornesc de la prima publicație, de la voiage până la zi ce se scrie. Acum înregistrez permanent tot ce apare, că e jale. Apare atâta carte despre aromă și aromă că nu mai fac față, o să le citesc asta. Am deschis pe Facebook catalogul, văd că Dimitrandu mă ajută foarte mult, colaborăm amândoi. El a făcut o bibliotecă virtuală, le găsiți acolo dacă căutați în biblioteca virtuală armânească Dimitrandu. Bagă toate cărțile armânești în format PDF. Da? Eu îl ajut, clasez informația și semnalez toate cărțile care apar copertă și eventual adun tot ce e PDF și apare pe internet. Și am vorbit cu Dina Cuvata despre asta, mi-a zis că este visul meu și trebuie să o facem, că dacă nu avem toată moștenirea adunată la un loc, degeaba, e haos. Dacă vrei să... Dacă nu ai o vedere asupra tot ce se face, nu mai poți să judeci cum trebuie și să scrii ce trebuie. Și mi-a zis că să fac eu partea asta și mă ajută, ei n-au oameni în biblioteci acolo care să știți, dar fac un sistem simplu, azi fără pretenții, fără simplu, titlul, autor și să curgă tot. Și în Grecia să găsiți de cineva, dar va fi foarte greu. Doamna Mariza să ne dau ministră biblioteca, nica noastră bibliotecă, dar acum să o organizăm. Așteptăm ordinile de la tine. Au ai lișor, e distracție. Voi veți toată bibliografia la țeau care venea de la Freiburg, ața năstură. Le unesc pe toate. Păi se adună mii de volume, dar ăsta e visul cel mai mare. Până să, nu știu, pot să deplinez, dacă am pot catalog, măcar deschis pentru contribuție. Toratul Marțu a dat 71 de ani, pițispră, nu? Nu așa. Pițispră. Da. Trăbuțani, spuneți, zi sănătoasă și să ajungi lumea. Mersi mult, bine, că mi spusesc și mi cădăsesc că vă cunoscui. Așa e minte, paradonat în Facebook. Pare de